Wow, Miraj, serios. Scăpăm. Nu-ți accept! Ce cânti? Cum adică ce cânt? Păi ce cântai? Stai cu ta-na-na-na-na-na. Zi, grasule, vrei să-ți dau un scaun de birou pe 15 lei să stai la televizor cu tine? Adevărat, 15 lei. Știi cum stai tu la televizor? Bă, dar tu de ce vrei să-l vii? Ți-ai luat alt scaun? Nu, dar vreau să-mi iau. Păi, Am găsit un, am găsit un... 15 lei? Am o combinație. Bă, cu ce dracu? Băi, cu ce? Băi! Morții mătii! Hai să se băi, ești prost! Rasule! Unde-i mă? Coaie, mai sunt 30 de secunde. Moga, ce faci că bomba e aici? Moga, stăpânul! Moga! Așa. Bravo, Moga. Dăm timeout. Bianca, ce faci? E unul mid care mă ține. E unul mic care te ține? Săraca de tine. Why you bully me? Vlad? Da. Mă joc cu... Bine, grasul. Băi, dacă nu moare ăsta, futu-ți morții, mă. Bă, dar aveți plăcerea asta să aruncați bomba aia? Vă dă Giardia la cur. Ce dracu are bomba aia? Băi, văd că Bianca face așa, dar de ce face așa Bianca? Eu acum m-aș ascunde. Să-și ia jumpscare. Să mă sperii și Și eu. stai aici și stai cu capul în jos. Stai cu capul în jos. Așa că nu te vede. Nu te vede, nu te vede. Bine, Bianca, băi, Bianca, mâncați-ai Gogoșica. data de fată de nota 10. Da, ești și eu la fel. Marș că am tras putu-ți morții, mătii! Păve. Trișor. Te hotărăim și... Ulise, n-are nicio treabă, Ulise. Hai, Mare, gros. tu ți-ai dorat. Bă, au venit la mine să păsai, Bianco, ce faci, mă, ăștia mi-o dau un curând. Bă, uite-ți-mă, mă, dați-mă în pula mea, că ce dracu. Stai. Să moară fast, mor, să moară. Hai, Bă, bine. da, nu-l nimeresc. Faceți-mi și mie boost pe aici ca să intru să never mai. Vladele, dau un flash și fugi. Fugi spre mine. Hai, 1, 2, 3 și... Uite-mă așa că eu. Băi, frate, pe cine am mai bătut eu meciul? Dacă am primit avertisment de la grav. La grav. A, nu știu, grasule. Bă, ești prost! Inside or B. E unul Hai mid. că mor. Bă, ce dracu coaie. Du-te în morții, mătii! Bă, încă eu. Coaie, cum? I-am dat două Și eu m-am cuțite! desculat pe ăla. Încă încerc să faci el schema aia. Schema cu căcat. Hai. Bravo. Bine! Job, you crazy man. Am fost the perfect bait aici. Or A fi fost bine. masturbate. Aole. Vai de pula mea! Mama, la Bow Mountain du înainte. Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. Se dupa. Da? Bine. Lung? Sau Da. short? Ucide Nu știu, doar fund de am văzut. gorilă. Bine că te-ai Du-te băgat. înapoi, dracu, hai să repede, ți-a. repede. Bravo 6. Going dark.
Ce pula mea? Gușter, Da. ai niște ochi foarte frumoși. Minus Dau save. 74 să... Da, dă-i save. Nu, eu zic să te bagi, zic. Nu crede. Eu am încredere. Mereu am încredere. 9-11 score. Ai, dracu. Da. A, după Eu mult. ți-am zis, Mister, că am încredere. Eu ți-am zis, Gușter, să dai save. O armă. Dar eu nu pot. Oh, shit. Oh. Ce Mai hype, puiți? ce hype, ce hype de bun. Oh, shit. Oh, e nebună! Mă, nu era unul aici pe șor futus mort. Ba da, m-a în bătut mate. pe mine. Băga mea și pula. A, e City. Păi de ce nu? A, nu știu de unde trage. Car. Și unul. Bun, l-ai văzut. Aici stau. Ce-mi place când vin pe mine ăștia. Nu mai. Hai vino încoa. Hai vino încoa să te capsei și pe tine. Hai mă, vino încoa. Hai mă, vino încoa, n-ai tupeu. Sari AVP-ul și trage. Da. Unde s-a dus? Aici.